v-am regăsit, dragi prieteni. Un moto foarte potrivit și totodată primul ei single, poate și cel mai cunoscut, al invitatei noastre de astăzi, spune Stand Up for Love. Cu alte cuvinte românești, ridică-te în numele dragostei. Dar nu doar de aceea o iubim noi pe Bec Corlan și am invitat-o alături de dumneavoastră. Toate celelalte motive vă invit să le descoperiți în întâlnirea care urmează. Salut, Bec! Salut! Stand up for love, dar stăm. Stăm pe canapele, tu pe canapea, eu pe scaun. E un bun moto? E un moto? Adică eu l-am prezentat nu doar ca prim single al tău, ci și ca moto. Mie așa mi s-a părut, urmărindu-te în concert. Da, este exact la ce ne chemă Hristos să facem. Să ne ridicăm în numele dragostei, să pășim cu curaj în dragoste și să lăsăm pe El să-și lase amprenta, de fapt, dragostei peste noi. Și ce se repetă în intervențiile tale din concerte? Dragoste, pace, așa... aproape hipiot, dar de fapt am înțeles care e rădăcina. Țin să precizez în concerte și în cântece că nu e vorba despre dragostea cu care toți ne-am obișnuit, adică nu neapărat dragostea dintre un iubit și o iubită, cât dragostea de oameni, exact la ceea ce ne cheamă Hristos, să-ți iubești aproapele ca pe tine însuți. Păi n-ai niciun cântec de dragoste, nu? Dragoste între un bărbat și o femeie, ci doar... Nu. Da, bun, deci la tine e clar deocamdată. Voiam să-ți spun că mi se pare mie că ceea ce spunea Mark Twain se potrivește cu situația ta, adică el zicea: de mic am fost nevoit să-mi întrerup educația ca să merg la școală. Ei bine, tu n-ai mers, adică ai mers la școală, ai văzut, nu ți-a plăcut, ai renunțat și asta la vreo 2. Spune-ne cum și de ce? De ce n-au fost la înălțimea standardelor tale? Școala de litere și psihopedagogie. Da. La ambele ai renunțat. La litere m-am dus pentru că îmi place să scriu și am vrut să-mi dezvolt. N-am învățat de la nimeni. Să înveți să scrii? Am vrut să-mi dezvolt latura asta de scriitor, de compozitor. Și m-am gândit că mergând la o școală, cum ar fi litere, m-ar ajuta pe partea artistică mai mult decât gramatical. Deși și gramatical e nevoie mult. Și totuși mi-a ocupat foarte mult timp din viață și nu mai aveam timp de muzică. Păi și nici nu m-am plinit în ceea ce căutam eu, partea artistică, de scris și am simțit că trebuie să... Nu e locul meu. Nu e locul meu acolo. Și am înghețat anul. De fapt, am închis anul curajoasă. Ai închis capitolul, ai trecut. Eram singură pe stradă după ce mi-am scos diploma de la litere și am făcut uhu! Și am zis, simt bine. Și sper să nu regret. Și mi-am sunat părinții, mi-am scos diploma. Ce ai făcut? Nu pot să cred. Păi, e mai bine. Și nu mi-am scos diploma ca să fiu leneșă, să nu fac nimic, dar din contră mi-am scos diploma ca să pot să fac ceea ce vreau să fac. Sau nu ceea ce vreau să fac, ceea ce sunt chemată să fac. Și atunci am zis, îmi place să ajut oamenii. De acolo vine și dragostea pentru oameni și de acolo vine și stand up for love. Pentru că îmi place să trăiesc pentru alții. Și am zis, mă duc la sociopsiho, la asistență socială, unde te uiți la oameni și... presupune că îi ajuți pe oameni. Exact, e vorba de multă dragoste acolo. Și, în perioada aia aveam o trupă și am început să ne concentrăm asupra trupei. Am început să... Tot așa, eu compuneam, eu scriam piesele și... nu am mai avut timp de școală, sincer. Nu prea am mai avut timp de școală. Dar măcar promitea să-ți ofere ceea ce căutai. Promitea și ne pregăteam de un album. Nu, școala promitea să-ți ofere ceea ce căutai în ea? Ok, e clar. Așa. Deci ceea ce cauți tu nu se găsește în școli. Ba da, se găsește, dar nu în România, din păcate. Și ce cauți tu atunci? Am vrut foarte mult să nu țin la o diplomă, deși știu că este foarte important. Am ținut să-mi investesc în suflet și în inimă, că de acolo iese izvorul, cu adevărat. Și am vrut să merg la o școală care să mă zidească și să mă înalțe ca și om, în primul rând, și apoi ca și muzician. Și am nevoie de o școală care să investească și în inimă și în artistul din mine. Și în om și în muzician. Și astea sunt școli în America. Am fost la o școală. Am fost, la o școală în Costa Mesa
School of Worship se cheamă. De închinare. O școală de închinare și eu m-am dus pregătită să învăț muzică și a fost foarte interesant că directorul a zis: bun, acum toată lumea chitarele jos, primul semestru să studiem Biblia. Și când o să fiți capabili să știți despre ce suntem noi și ce facem, atunci puteți să ridicați chitarele. Și toți am fost bosunflați. Și eu am fost bosunflată, că am zis, mă duc în America, învăț muzică, vin înapoi, cânt și eu mai bine și totuși m-am dus și Hristos m-a învățat mai mult despre caracterul lui, decât despre chitara mea. Și a fost interesant că el, poate e ciudat conceptul, dar Dumnezeu în sine a fost profesorul meu la muzică. La muzică. La muzică. Cum? Și studiam singură, ore întregi, zile întregi, fără să fac nimic altceva și el mă îndruma. Aici trebuie să cânți mai tare. Aici trebuie să ai curaj să urci. Eu cânt cu Ana la voce, ea merge foarte sus cu vocea și m-am obișnuit părțile mai grele, mai complicate să le dau ei, că e foarte bună în ceea ce face. Și fiind singură în state, mi-era frică. Dar acum, Doamne, nu pot să cânt așa sus. Acum cânt sus, îți folosești voce de piept, îți folosești... A fost foarte interesant să experimentez lucrurile astea de una singură. Și totuși, Dumnezeu era cu mine în cameră când studiam și când repetam, cum am zis, ore întregi. Hai să lămurim. Cânti cu Ana și cu mai cine? Ana Că deja ai pomenit-o. Da, Ana Huțu, Răzvan Mărcuci și Marcel Poati. Și mai avem și o violonistă tânără și foarte talentată, Ana Molnar. Deocamdată cam ăștia suntem, ca și trupă. Și ce a fost mai întâi la tine? Muzică sau versuri? Și de când ai început? Că spui tu, nu știu, în concert parcă ai spus că sunt 7 zile pe săptămână, tu scrii 9 cântece. Slavă Domnului! Da, câteodată. Și ce a fost mai întâi? Sau ce e mai întâi la tine? Text, muzică sau muzică? Deci țin minte că fac muzică de la 5 ani, pian. Și apoi am mers la școală de muzică și am terminat 12 ani de muzică. Numai că școala de muzică din Timișoara și școlile de muzică, în general, am văzut, mai ales în România, te încadrează spre muzica clasică. Nu prea se dă, nu sunt ore în program unde să ți se dea libertatea să cântă ce simți, compune sau lucrurile astea. Deci, având în vedere că așa am fost învățați să cântăm după partitură, mai întâi au fost versurile. Scriam în jurnal, scriam foarte mult în jurnal și am trecut de la chestia personală, despre astăzi m-am simțit, nu știu cum. Mi s-a întâmplat. Așa. Am trecut la idei și concepte despre viață și le aveam fragmentate pe foi și am spus, am făcut un... Și asta sună bine pe o melodie. Hai să fac o melodie. Și așa au fost foarte interesante cuvintele la început, la melodiile mele. Un fel de ce rost ar avea culorile dacă nu le-am deosebi? Ce? Sau de unde ar veni dragoste dacă nu am iubi? Și nu am fost foarte încurajată vis-a-vis de versuri, că au fost puțin poate ciudate. Pentru tine la o primă vedere sau nu pentru mine, pentru oamenii din jur, da. Că-s ciudate. Dar apoi am reușit să transmit ideea versurilor, combinându-le cu muzică. Exact, decodificat. Foarte mult am tendința să scriu numai în ce gândesc eu și ce înțeleg eu. Și mama mea tot timpul spune, nimeni nu știe ce gândești tu. Tu trebuie să explici într-un cântec la ce te referi. Păi și ce e mai important sau cum e mai bine să faci? Să scrii exact așa cum simți și cu cuvintele care crezi că exprimă cel mai bine ce simți tu, chiar dacă ceilalți nu înțeleg, și să-i lași pe ei să mai rumege și să mai încerce să ajungă la mesajul tău. Da, trebuie să tot diluezi până când înțeleg, nu știu, ce categorie. Da, totuși trebuie să fii matur ca și compozitor. Pentru că dacă vrei să scrii și să fii tu neînțeles, dar să-i ridici pe ceilalți, să-i provoci să se ridice la e o balanță, așa o văd eu, ca o balanță. Ok, îți pui punctul de vedere, sentimentul, oful, gândul, visul, dar în același timp trebuie să aduci un pic de lumină la ascultător, să îl ajuți, să-l ridici, să înțeleagă la ce te referi. Deci un fel de îmi spun povestea și apoi încerc și puțin să explic despre ce e vorba. Dar asta din punct de vedere foarte artistic, prin cuvinte și muzică. Deci au fost textele mai întâi. Textul a venit mai întâi. Bine, mai întâi experiențele și...
Da, experiențele, pentru că nicio piesă nu iese din nimic. Trebuie să se fi întâmplat ceva în urma care unei sunt temele piese. tale predilecte? Dragostea știm Dragostea, deja. pacea, răbdarea, bunătatea, curajul, foarte important. Curajul să pășești, să știi cine ești, să știi ce vrei de la viață, să-ți știi punctul și apoi să-l urmărești și să mergi după el. Tu deja îl știi? Te întreb fiindcă ești destul de tânără Da. și ar fi mare câștig, mare performanță să știi exact unde vrei să ajungi. Sincer, Da. vreau să ajung în Împărăția lui Dumnezeu. Aia e cel mai... pentru ce lupt și ce trăiesc. Bun, și în papucii de muzician, care-i traseul și destinația? Ca muzician. Ca muzician, prin muzică, nu știu, să fii la un nivel muzical bun. Pentru că Dumnezeu... Eu țin mult la repetiții, chiar la biserică și la închinare. Le spun închinătorilor, dacă facem repetiția asta, nu înseamnă că nu putem să avem cântece profetice peste noi sau ungere în timp ce cântăm, dar trebuie să ne facem treaba. Ai primit un instrument, ai primit un dar, trebuie să-l cunoști, trebuie să-l stăpânești, trebuie să fii bun. Pentru că nu ești bun pentru tine. Pentru că nu cânți pentru tine, cânți pentru Hristos. Și atunci, la foarte multe concerte, să zicem, te pregătești cu un recital, de exemplu, la școală, trebuie să fii bun, să fii metric, să ții tempo, să nu cânți fals. Și asta pentru un recital, pentru niște oameni. Și atunci, cu cât mai mult pentru Hristos, când îi dai închinarea ta, când îi dai darul înapoi, cum trebuie să cânți? Bine. Atunci țin mult la... Dacă... Eu așa mă gândesc, cânt pentru Împărăția Cerului. Nu mă gândesc, e un om în sală, îmi permit să greșesc. Sunt 100, trebuie să fiu atentă. Nu. Sunt îngerii lui Dumnezeu în sală și apoi, mai presus de orice, e Dumnezeu care... Bine, El mă știe și când cânt singură cu chitara și când studiez și când mă enervez și când nu știu și când greșesc. Dar standardul e același. Cânți ca pentru împărăție, cânți ca pentru Dumnezeu. Și asta indiferent cât e publicul de mic și de apatic. Ce faci când vezi oameni apatici în fața ta? Tu, Mă rog cum pentru m-am ei. văzut că ești așa expansivă și fluturi pletele și strungi din pumni. Ce faci? Sau să nu-i mai vezi pe oameni că sunt plictisiți? Dacă Mă rog stai pentru cu ochii închiși, oameni. Mă rog pentru oameni și te influențează? nu mă Dacă îi vezi așa, influențează. Nu mă influențează. smirnă. În sensul în care, cum am spus, eu cânt pentru cer și dacă vin și oamenii sunt, nu știu, mai supărați sau plăștiți, eu nu-mi permit eu înaintea lui Dumnezeu să mă plăștesc și eu. Păi nu-mi permit, dar cum faci? Că s-ar putea... Există și variante în care nu poți. Deja am gândit de la început, am venit aici și cânt pentru Dumnezeu. Nu contează ce se întâmplă, că se dărâmă ceva în jurul meu, că se oprește sunetul, că... E foarte greu când ți se întâmplă chestii tehnice. De exemplu, când mi se rupe o coardă, care se întâmplă foarte des. Se dezacordează toată chitara. E foarte greu să-ți ții firul și să-ți amintești, stai mă, relaxează-te. Chiar aici poți să folosesc în slăbiciune. Dumnezeu devine puternic și îți acordează instrumentul și îți dă idei șmechere ce să faci și pe loc, să fii spontan. Trebuie să fii foarte atent la semnalul lui Dumnezeu, ce îți spune să faci în momentele astea. Îmi pasă de oamenii din sală și mă uit așa personal la fiecare, nu știu dacă oamenii observă, și mă rog personal pentru mulți din ei, chiar dacă nu-i cunosc. Și văd pe unii triști și le simt apăsarea și, nu știu, zâmbesc mai mult. Hai mă, oameni, că sunteți frumoși. Hai, apropo de oameni, să vedem ce ai tu de spus la unele observații pe care oamenii, publicul le face. Ai zis că vrei să rămâi în România, pentru că în România ai în tu România un m-a rol de chemat jucat. Dumnezeu, n-am ales eu. Dar de ce cânti în engleză? Doar în engleză. Nu cânt doar în engleză. Așa, să vedem. Trebuie să vă mărturisesc că am foarte multe cântece și foarte multe din ele sunt în românește. Și multe din ele sunt și de închinare. Foarte diferit de ceea ce ați auzit voi până acum. Povesteam unei prietene că toată treaba asta cu muzica și cântecele au venit peste mine ca un val. Și când te lovește un val mare, Te duci? te duci la jos. Nu știu, n-am știut
a fost foarte greu să-mi dau seama, ok, de unde trebuie să le iau, care trebuie să le cânt, spre ce public trebuie să mă raportez. Ce profil să-ți faci tu? Exact. Și Dumnezeu așa mi-a vorbit. Începe cu un album în engleză, pentru că generația din ziua de astăzi, eu vreau să cânt foarte mult și pentru necreștini. Foarte mult vreau să ies afară, indiferent de ce zice oricine. Știu care mi-e drumul, știu la ce m-a chemat Hristos. Vreau să ies la orice om de pe stradă, la orice om din cafenea și să-i spun de dragostea lui Hristos. Asta era următorul punct de lucru. Da, și atunci... Unde te duci și de ce? Muzica, cuvintele în engleză, muzica în engleză. În ea se regăsesc mulți tineri. Se regăsesc mulți tineri și mulți ascultă muzică în engleză. Da. E mult mai ușor de acceptat și, bine, sincer... Dar ție mai ușor să scrii în engleză sau în română? Mi-e mai ușor că ajută mai mult la muzicalitatea versurilor. Dar, de exemplu, am scris Harababura și Harababura am zis o să scriu o piesă în românește care o să sune bine în românește nici cu nu știu cuvintele. dacă ai fi putut traduce Harababura. Harababura din în jurul engleză. tău. Da, e... Nu poți. Mă rog, a venit în română. În același timp, nu doar ca și cuvinte română-engleză, dar și ca și stil. Piesele sunt foarte diferite între ele. Și vreau să vin cu un... Pentru mine, toată muzica pe care o fac este de închinare. Este închinată lui Dumnezeu. Asta pentru că foarte mulți creștini și-au făcut un concept că muzica de închinare e numai genul Hillsong sau ceva ce noi ne-am obișnuit. Dar nu... Închinarea nu e un stil. Închinare de muzică, e închinare în stil de viață, e viața în sine. Da, piesele tale bat spre jazz, unele, altele poate puțin spre reggae, altele, nu știu, faci o combinație, în orice caz, cu diverse arome. Sunt praise and worship, pentru că pe Dumnezeu laud și lui mă închin când îi cânt lucrurile astea. Dar am o gamă de piese care vreau să aduc un album numai cu piese de închinare pentru biserică. Pentru că eu mă raportez așa. Piesele pe care le scriu pentru oamenii care îl cunosc pe Dumnezeu, au o relație personală și e o închinare verticală. Și piesele pentru oamenii care nu l-au cunoscut pe Dumnezeu și sunt tot o închinare, dar sunt ceva de la om la Dumnezeu. O explicație, cum ar fi, pentru omul care încă nu l-a cunoscut pe Dumnezeu. Și atunci astea sunt piesele cu care aleg să merg să cânt într-o cafenea. Și piesele de închinare. De exemplu, am o piesă... Să fim sfinți, că sfânt e Dumnezeu, El e sfânt. Să fim sfinți, că sfânt e Dumnezeu. Și descriu: cerul e în inima mea, cerul e dragostea ta. Asta pot să cânt oamenilor. Nu, gata. Pot să cânt puțin mai mult. Asta pot să cânt oamenilor care au avut o întâlnire personală cu Dumnezeu. Și atunci când aud cerul e în inima mea, cerul e dragostea ta, simt cum mă porți, de toate lucrurile astea, ei simt muzica asta, simt piesa asta altfel decât dacă eu aș merge și aș cânta într-o cafenea. Când ai început să umbli în cafenele cu chitara în brațe? Din nou, nu mi-am propus să umblu în cafenele, nu mi-am propus... Cum ai sincer, ajuns? absolut nimic nu mi-am propus. Eu am vrut să-mi continui studiile. După ce am venit din America, am primit bursă la o școală în Ungaria de misiune și Biblie, teologie, și am vrut să-mi continui studiile și m-am rugat foarte mult din perspectiva asta și am zis: Doamne, vrei Tu să mă duc acolo sau totuși vrei să continui cu muzica? Deși și acolo ar fi fost muzică. Nu e muzică, nu. Aici, în Ungaria, era doar școală de misiune. Eu ce puteam să fac. Dar era mai mult misiune. Te trimitea în Africa, în India, chiar în România. Și îmi place foarte mult misiunea. Foarte mult. Dar le-ai pus în balanță și... Dumnezeu a venit și mi-a spus că trebuie să rămâi în România. România, Dar Doamne! cum ți-a spus? Cum? Am stat mult în rugăciune, vreo 2 luni, 3 luni și am întrebat oameni, am vorbit cu ei și am simțit că El mă cheamă, că e nevoie. Dacă toată lumea pleacă din România, toți ne plângem, România e nu știu cum, România e... Și la nivel de țară și la nivel de creștini. Creștinii sunt reci, creștini... Dar dacă toată lumea comentează despre România și pleacă din România, ce o să se întâmple? Și dacă tu care ești român nu simți pentru țara ta, ce alt străin o să simte mai bine ca tine? Sunt care simt. Vin și fac proiecte pentru Eu am înțeles un lucru nevoiași. foarte clar. Schimbarea începe în primul rând din tine, în inima ta, apoi în familia ta, în biserica ta, în orașul, țara ta și apoi în lume. Și eu am înțeles că trebuie să duc dragostea lui Dumnezeu până la marginile pământului. Și nu pot să sar peste pasul 2, știi? Nu pot să vreau să fac misiune în Timișoara când eu nu sunt ok în inima mea sau eu de-abia îmi iubesc părinții. Deci sunt niște
stadii care trebuie să le iei pe rând. Și nu pot să mă duc să cânt în India și să simt pentru indieni când eu pentru România, pentru săracii de pe stradă nu dau 2 bani sau nu-mi pasă de sufletele lor. Ca și creștini suntem chemați să simțim pentru orfanii care sunt, în primul rând, lângă noi. Pentru că dacă nu ești capabil să ai grijă de cel care e lângă tine, a trecut pe lângă tine și era dezbrăcat și nu i-ai dat haina ta, cum o să fii capabil să te trimită Dumnezeu în țări ca Africa, ca India, care spiritual sunt foarte puternice? O să fii distrus. Trebuie să fii puternic. O să ai o experiență care te va readuce la realitatea obiectivă. Da. Dar cum faci? Bun, inima în flăcări, în flăcările dragostei pentru cei din jur. Cum faci ca muzician să te dezvolți la exigențele pe care le ai? Foarte greu ca și muzician. În primul rând e greu cu muzica, în principiu. Dar cum te dezvolți? Care sunt provocările să mergi la un alt nivel, mereu la un alt nivel? Pentru că tu zici că e importantă, e vitală calitatea. Da. Înveți, exersezi. Ce e fain ce în faci? timpul nostru în anul 2013, ce e foarte fain, e că astăzi găsești totul pe internet. Și dacă chiar vrei să faci ceva, în viața asta o să faci singur. Pentru că tu ești cel mai bun profesor al tău. O să stai, o să te înregistrezi, o să te asculți, o să repeți până îți mor degetele. Te compari cu alții? Ascult muzică foarte bună. Adică aud nivelul. Vorbesc cu muzicieni, sunt deschisă să ascult și să primesc și să înțeleg de la alții și să învăț de la alții. Pe mine, sincer, ce m-a ajutat foarte mult când am început să cânt, au fost oamenii cu care eu am început să cânt. A fost Ana, Răzvi și Edi, care sunt muzicieni foarte buni. Și eu când am început să cânt, am început și așa, la, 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 la. Și Au sărit pe tine. Am stat și am învățat de la ei. Să cânți, nu știu, cântam cu Ana și ți-am spus, eu scriam piesele și de-am, Ana, cântă tu, că tu ești vocea, tu ești... Și stăteam numai și ascultam și învățam, mă uitam la... Mi-a fost ciudă că nu prea stăteau de mine, nici Edi, nici Răzvi, să-mi arate un acord, mi-era ciudă, nu stăteau să mă învețe, dar trebuia eu să făceam de la ei. Mă uitam eu repede, mă duceam acasă, mai încercam și eu, exersam până mai râdeau de mine, bineînțeles, că mi ieșeam din tempo, că nu știu. Dar pentru mine, mereu mi-a plăcut lucrul ăsta, să stau cu oameni mai buni ca mine, ca să pot să învăț de la ei. Nu mi-a păsat că eu sunt mai puțin bună ca oamenii de lângă mine sau... Pentru mine a fost o încurajare. Și cu oamenii în vârstă îmi place să stau și să învăț de la ei. Sau dacă eu încăpere plină de tineri și una de familiști, mă duc repede cu familiștii. Și ce să mai fac copii? Și să mai învăț și eu în alta. Deci... mă ajută în muzică să fiu cu muzicieni mult mai buni ca mine și să mă uit, să mă interesez de deci muzici. nu doar să fii acolo, ci să fii cu ochii larg deschiși. Da. Și urechile mai ales. Cu tot. Și apoi să faci ceva, nu doar să asculți, că nu te ajută să asculți nimic. Să pui mâna pe chitară și să repeți până ți iese. Și cum a ieșit cântecul pe care ni-l cânti împreună cu prietenii tăi, Stand Up for Love? Cum a ieșit? Stand Up for În ce Love. împrejurări? Sincer, eram acasă în pat. Erai în pat și te-ai gândit să te ridici. Stand up for love. Nu, dar câteodată așa simt, sincer așa. Stăteam în pat și am zis, am chef să scriu un cântec, pentru că se întâmplă de multe ori să am chef să scriu cântece. Câteodată cântecele vin peste mine, ca valuri, câteodată pur și simplu am eu un feeling. Și pentru că am... Ai venit cu Biblia? Da, normal. Așa am mergi în cafenele, nu? Da, trebuie să-ți povestesc ceva despre lucrul ăsta. Așa am învățat în state. Toți prietenii mei erau cu Biblie după ei disperați și erau răsfoite și erau scrise tot felul de... Veneau unul la altul, ce mai ai citit? Uite, eu am descoperit asta și am rămas... Wow, ce atmosferă! Pentru mine a fost... Din nou am avut de învățat. Stand Up for Love rezonează foarte mult cu... Puneți-vă încrederea în Dumnezeu, care l-a înviat pe Hristos din morți și a dăruit mare slavă. Acum credința și nădejdea voastră se pot odihni numai în El singur. Acum puteți avea o dragoste reală pentru toți, fiindcă inimile v-au fost curățite de egoism și ură, atunci când v-ați încrezut în Hristos pentru a fi mântuiți. Așadar, aveți grijă să vă iubiți unii pe alții cu căldură și din toată inima. Și am zis... Mamă. Da, ai avut versetul ăsta la îndemână sau cum? Da, foarte multe cântece ies după ce citesc.
După Ai ce citit citești pasajul ăsta după și de ce acolo? citești ceva din scriptură, Și da. ce a venit prima dată? Text sau muzică? Sau textul a zis că... Text a venit prima dată. De foarte multe ori vine textul. Dar în momentul în care iau chitara nu stau foarte mult cu ea în mână și deja a venit și melodia. Și a fost Stand Up for Love. Don't gain the world and lose your soul. Să nu pierdem Da, sufletul nici măcar pentru lumea întreagă. Exact. Și ideea în sine de unde ți-e inima, acolo ți-e și comoara. Și am zis, nu vreau să am comoara aici. Da, vreau să fiu un muzician bun, da, vreau să fiu o voce bună, vreau să fiu un compozitor bun. Dar nu vreau să las în urma mea un model de... Muzică. un val de modă, un val de muzică, un val de stil. În urma mea vreau să las pe Hristos. Vreau să reprezint pe Hristos. Nu pe Bec Orlan, nu pe jazz, nu pe nimic. Pe Hristos. Și așa a fost piesa asta. Don't gain the world and lose your soul. Wisdom is better than silver and gold. Realizing, baby, this world is a mission, taking decision, not the opposition. Adică e o misiune. Suntem musafiri pe pământ. Ai o misiune de făcut. Ia decizii, nu opusul. Să stai și să... Să fii pasiv. Da, e rău să fii pasiv. E păcat să fii leneș. Am mai descoperit un păcat. Hai să mai descoperim un cântec. Vor fi cu tine Ana și... Răzvi. Ana voce, percuție. Ana voce și percuție și Răzvan voce și bas. Ok. Și data viitoare îi aducem și pe ei la o Sigur, poveste dincolo de cu mare muzică și drag. versuri. Stand Up for Love, da? Da. Rămânem jos, numai puțin jos. noi salut pe prietenii noștri și apoi puteți voi cânta. Stimați prieteni, Bec Orlan urmează să fie însoțită de prietenii săi, să vă aducă o chemare la dragoste, să vă învăluie într-un cântec frumos care vorbește despre dragoste. Vă dorim și noi același lucru, multă dragoste și desigur multă muzică bună, tot aici, dincolo de muzică și versuri, data viitoare. Realizing, baby, this world is a mission of taking decision, not the opposition of living out and giving love up, sharing thoughts and having always. Hey, don't give it up now. We gotta keep it tight and stand up for love. Better than silver and gold. Realizing, baby, this world is a mission. Taking decision, not the opposition of love. Love. Stand up for love. Stand up. Stand up. Peace.